Handbalistele slătinene au intrat pe teren timorate de rapidiste. Astfel, în primele minute, au greșit copilărește la finalizare, dar și pe atac. Sportivele antrenate de Victorina Bora au revenit încet încet în joc și au recuperat din diferența de pe tabela de marcaj. Cu toate acestea, liderele campionatului au intrat la vestiare cu un avantaj considerabil, tabela de marcaj indicând 17-13. Jucătoarele de la CSM Slatina au revenit pe teren hotărâte să arate că pot juca de la egal la egal cu sportivele care s-au instalat confortabil pe primul loc în clasamentul Ligii Florilor. Respectând indicațiile Victorinei Bora, handbalistele slătinene au practicat un joc frumos, în viteză, fără prea multe greșeli individuale. Ele au reușit să recupereze din diferența de pe tabelă, chiar dacă nu toată diferența de la pauză. Scor final 31-33. În ciuda scorului, cei doi antrenori s-au declarat mulțumiți de jocul prestat de sportivele lor. Pues que estábamos convencidos de que el partido iba a ser muy difícil. Am fost convinși că partida o să fie una dificilă. Creo que Slatina está llegando en un estado de forma bueno al final de temporada. Slatina a ajuns la o formă foarte bună acum la final de campionat. Están compitiendo bien en todos los partidos. Sunt foarte competitive en fiecare partidă. Y sabíamos que jugando aquí en Slatina íbamos a tener muchas complicaciones. Și știam că jucând aici la Slatina o să avem multe probleme. Creo que hemos tenido un momento al final del partido, sobre el minuto 20 aproximadamente, que habíamos roto el partido, habíamos hecho como una especie de break. A fost un moment în partidă unde am reușit să rupem jocul. Pero Slatina, con el carácter y con el gen competitivo que tiene, pues se ha vuelto a meter otra vez y dar, yo creo que ha sido un partido bonito para el aficionado. Dar deoarece Slatina sunt foarte competitive, au reușit să revină în joc. Ne-au costat destul de mult greșelile alea neforțate, adică copilărești din punctul meu de vedere, mici la adversar. Astea sunt greșelile neforțate și astea dau extrem de multă încredere adversarului și te îngroapă pe tine. Însă eu spun că astăzi ne-am ridicat la nivelul echipei din București. Repet, o echipă foarte bună, care cu siguranță sau probabil va câștiga titlul în acest an. În primul rând, le felicit pe ele și astăzi mi-au demonstrat că, ascultând și fiind o echipă, pot pune probleme tuturor echipelor din campionat. Din păcate, nu același lucru s-a întâmplat cu o etapă în urmă, însă nu vreau să mă mai întorc. Ați văzut jucătoarele tinere ușor-ușor ies la rampă. Încerc cât de mult posibil să facă tranziția asta mai repede, ca la anul să ne putem baza pe ele din ce în ce mai mult. Cele 3 puncte pierdute de CSM Slatina anulează aproape în totalitate șansele echipei slătinene de a evita barajul pentru rămânerea pe prima scenă a handbalului feminin românesc. Prin victoria obținută, rapidistele fac încă un pas spre titlu.